Da, mă aflu la Biserica Sfântul Ion din Râmnicu Vâlcea. Intenționez să fac un filmuleț prin intermediul căruia să cunoască toți locul unde este mormântată Rodica Popa. După căsătorie, Rodica Popa Lazarovici a fost colegă de liceu cu mine, născută în 1958, decedată la vârsta de 35 de ani, deci în anul 1993. Deci, intrăm în cimitirul Sfântul Ion din Râmnicu Vâlcea. Suntem la intrare și prima alee pe dreapta deocamdată. În dreptul cavoului lui Horia Butan vom merge pe alea din dreapta. Deci, după cum am spus, în dreapta, atenție Paraschivescu Gheorghe, atenție Gerard Cristian, atenție Miță Iulian, atenție Bărleanu Constantin, atenție Enescu Roland, atenție. Ne apropiem de locul de veci al Rodicei. Cine vrea să îi aprindă o lumânare, cine vrea să țină un moment de reculegere la căpătâiul ei, vrea să aducă un buchet de flori, poate să vină, nu e departe, mormântul este destul de ușor de găsit, mai ales după ce vizionează acest mic filmuleț. Aici este Lazarovici Popa Rodica. Cineva, nu eu, nu voi, vedem acum, mai îngrijește de acest mormânt. Lazarovici Popa Rodica, 1958-1993. Fotografia foarte asemănătoare cu ce mi-a rămas nouă în minte. Probabil din acea perioadă s-a pus fotografia aici. Bun, în speranța că acum știți, veți, desigur, să trece și pe aici să îl cinstiți memoria. Doamne ajută! Odihnească-se în pace! Mă întorc în alea principală.